În sfârșit am ajuns. Da, locul la care am visat mereu și mereu. Casa. Da, casa. Am venit cu avionul, ce bine. Cortulețul nostru este în siguranță, protejat. Bine, hai să ne culcăm. Bine, Noapte bună. noapte bună. E dimineața. Oare unde-i Flaviu? Stai să mă duc să văd. Flaviu, ce faci? Salut. Neața. Neața. Te-ai trezit? Da, mi-a fost cam frig aseară și am mai stat o oră așa puțin treaz, adică... Stai să mă duc să-mi iau și eu scaunul. Uite, și ia-ți-l. Ce bine e să stai la foc. Au! Ce prost am fost că m-am băgat pe lângă foc. Ce bine e. Cât mai stăm, că după imediat trebuie să plecăm de aici, că Da, cine știe ce o să ne aștepte. da, eu aș zice cel mai bine, hai să mergem să ne punem scaunele în cort și să stângem focul. Bine. Că poate asta. Unde-i? Aha. Bun, l-am luat. Eu mi-l pun aici. Bine, hai să stingem foculețul. Ce tu faci? M-am ars puțin, m-am dus în apă. Ferească-mă, Dumnezeu. Da. Bun, hai. Hai să mergem. O să auzi altă parte, dar mă și doare acum degetul. Au. Bun, hai să mergem. Că am auzit aseară, am vorbit aseară. Tu stai aici în spate. Uite acolo pe scaun. Opa. Așa. Pilotez eu. Stai să închidem ușa. Încă te mai amuzi de partea cu degetul. Da. Nu mai pot. Bun, hai. Sper să nu ne prăbușim dacă tot fac chestia asta. Da. Hai. Ce furtună! Ai de capul meu, ce furtună! Măcar că avionul ăsta merge. Așa-i, Flaviu? Da. Ăsta e aproape ultimul avion din această lume. Da. Mai e unul și mai bun, dar măcar e bine că am construit pe ăsta. Da. Bă, pierdem avionul de sub control! Ce s-a întâmplat? Ne-am prăbușit. Ce tu ai văzut? Nu, dar după cum se vede că ne-am prăbușit. Ok, hai să ieșim. Stai, cred că va bubui, ieși. What? Mamă, în ce hal a ajuns avionul ăsta? Și era ultimul. Toată munca noastră. Și nu mai avem material. Numai dacă le-am putea fura pe ele. Hai să mai explorăm dacă totul n-a stat. Bun, hai pe aici. Hai prin copaci, că doar ce are. Da. Hai să ne scăldăm și noi un pic. Bun, vii? Da, sunt în spatele tău. Ok. Bă, dar plouă rău. Da. Bă, uite pe cineva. Stai cu... Hai pe după copac. Hai prin copaci. Eu fac. Vino pe aici. Bă, vino pe aici. Lasă-mă pe aici. Bine.
Du-te pe acolo. Are mâncare. Uite-te câtă mâncare are. Mulți porci. Mergem să sărim pe el. Se pare că are un cort. Bă, a dispărut. Nu cred că e în cort. Hai, sari. Nu ne aude. Intră peste el. Nu, stai. Mi s-a părut că am văzut pe cineva aici. Ascunde-te. Aha! Ce cauți aici? Oh! Încerci cumva să fur carnea de la vaci? De la porci? Au! Obraznic! Bă, lasă-l în pace, mă! Ah, doi braznic! Noi n-am vrut, suntem pașnici! Noi suntem buni, Suntem pașnici! Doar ce am aterizat și noi cu avionul aici. Da. Păi doar cât am ajuns și noi. Ne-am prăbușit cu avionul. De ce am fi răi? Nu vă cred. Au! E bine, nu ești politicos. Da. Hai, Flaviu, să mergem. Stai, ce? Cărați-vă. Fugiți de aici. Hai, Flaviu, hai că e un om nesimțit, gata, hai. Sunteți. Hai că e un om nesimțit. Bă, Flaviu, da. Vai, dar rău era omul ăla. Da, se știe deja. Uite un măgăruș. E cam agresiv. Bă, uite un măgăruș. Aș avea un plan. Ha. La noapte să ne furișăm și să-i furăm Porcii. chestiile. Porcii și chestiile. Da. Și să avea armura pardon. Că toată lumea își pune armura în chest și sabia când se culcă. Deci asta o să facem. Bun, dar prima dată hai să mergem să ne facem și noi o fortăreață undeva unde să nu știe el. Da. Într-un copac ceva. Da, aici era... Eu aș avea o idee. Hai să luăm niște chestii din avion. Da. Da, nu ne prea trebuie. Hai să luăm... Nu, uite, chiar aici unde e avionul, hai să ne facem casa fix în copacul ăla uriaș. Acolo uriaș. Da. Bine. Bun, hai că urcăm noi. Bă, am ajuns sus. Bă, e loc destul de bun. E spațios. Da, merge. Și uite elicea de la avion. Minunata noastră construcție. Bun. Bun, ce-o fi acolo sus? Nu știu. Hai să mergem să colectăm lemn și să facem Păi niște... deja aici nu mai trebuie să mai mergem. Păi, ok. L-am luat eu. Am făcut-o bețe. Am făcut scările de bine. 1, 2, 3. Să vedem ce-i sus. Bă, eu cred... Bă, ce șmecher e aici sus. Ce? Bă, ar fi bun locul ăsta pentru sniping. Dacă ne facem arc, Da. să stea cineva cu sniping-ul. Da, este doar să facem un arc sau... Și să nu ne vadă bătrânul ăla. Da. Da. Auzi, mergem să jefuim, că am spus că mergem. Da, o să vedem. Dar prea hai să ne facem din astea lucruri. Hai să mai luăm din avionul nostru, că era din lemn și... Au. Eu fac...
încerc să găsesc oi ca să ne facem patul sau... Ok, că ne trebuie. Lasă, să fac și eu lemn. Eu le-au deja făcut. De la avion. Deci în noaptea următoare o să înzepuim. Da. Sper că are ceva bun acolo. Și eu. Să nu ne lase cu pofta în cui, că așa, Mai de rău. da. Oricum n-are de unde să știe unde stăm noi, pentru că, ok, loc safe. Că bătrânul ăla nici nu știe unde ne-am prăbușit. Noi din pădure sau... Da, din păduricea aia. am căzut. Bun, hai prima dată să ne facem astea. Bun, deci ne-am făcut itemele. Hai să mergem, dar nu chiar acum. Noaptea care Acum vine. cine mai are sabie? Noi, nu. Și bătrânul are. L-am Sper văzut. să nu își facă una de piatră. Că... Dar nu cred că era bătrân, dar avea voce din asta de adult, mai bătrân, așa. Dar noi spunem bătrân că a fost rău cu noi. Da. Deci hai. Bun, dar nu mergem acum, hai să mergem. Eu mă duc la minat. Deci, de fapt, știi ce fac? Mă duc să-l spionez prima dată și Eu să după. fac gropiță, Pizza. gropiță și iau de acolo. Pa! Pa. Trebuie să găsesc pe ăsta. Ce m-a enervat. Hai să zic o poveste, hai. Știi povestea cu omorâtul porcilor? Na, te omor pe tine. Bă, nu mi-a dat nimic. Nici o cărniță, nimic. În fine. No, nu mai întreabă mâncare oricum, că... Na. Bun. Deci cred că pe aici era bătrân. Trebuie să mă pun așa cu shift-ul că... Bătrânul a fost tare rău cu mine. Și cu Flaviu. Deci pentru asta plătește. Hai să găsesc pe unde să mă duc, că nu am idei. Nu am idei. Să pun asta. Așa. Bun. Hai că e perfect, Uite-l, văd. Ce face el pe acolo? Ia stai să mă pun la un loc. Ce mă doare lovitura. De când m-am prăbușit cu avionul. Uite. Bun, deci nu mă vede. Deci că mă duc repede pe aici, că nu o să mă vadă.